Ghici ne-a pus 3 din ăștia, din noi 5 care a pus-o. Ghici 3 din ei. Da. 3 am zis, 3 au pus. Să aștept. Bă, zici 3 din ăsta 5. Zic 3. Curare să aștept. De ce m-am fi? Bă, zici. Cine te filează? 3. Cum să marchez, bă, frate, aici? Zici 3 din 5 noi. Adică 3 au pus-o. Toți 3. Rare. N-am pus eu. Nu taci în gură, să vei care... Rare. Așa. Aștept. Eu pe plan nu, frate. Ăștia... Îți dau la muie, mă, uite, dacă tu îți gri, acum nu e Viana. Eu l-am pus... Ba, pula, măsa și familia lui ăla care mi-a dus la La rost nu m-am băgat, frate. Care mi-a dus la roată. Ștefi și Ion. Zic eu ca să știți, nu știu, acum. Să dați o seamă. Bă, cine a pus-o, fii atent. A pus-o ușor. Hai, aici o zgriașul meu, dar aici nu. Titelul a pus-o. Dacă nici a pus-o cu partea aia, băi. Ai, acolo e rugină. Ia-mă, mânca mea, pula. Acolo e rugină, mă. Aici e rugină. Ce, mă? Du-te și filmează locul faptei. Du-te și filmează locul faptei. Du-te și filmează locul faptei. Vezi acolo... Să mă învoacă, mai prinde bicicleta sau încheia de 15 după mine și pe o roată. Fie, Odi.